Pentru că este o seară plină de surprize, doi oaspeți speciale și-au propus să vină cu o surpriză frumoasă, muzicală, pentru tinerii căsătoriți, ca să le aducă și mai mult noroc în căsnicie și în viața în doi. Și Alexia Burmălai, pentru că așa, acesta este numele ei, vă invit să o aplaudați foarte, foarte puternic, pentru că este un lăstar extraordinar de talentat, este o domnișoară extraordinar de muncitoare și într-un timp foarte, foarte scurt a realizat un progres remarcabil. Vă spun un secret că talentul vine de acasă, din familie, pentru că și unchiul cochetează foarte bine cu muzica și pentru că am văzut că vă descurcați foarte, foarte bine la Hora Mare. Alexia, ce zici? Bună seara și bine v-am găsit! Vreau să urez și eu casă de piatră și multă fericire tinerilor căsătoriți. Și pentru că vreau să ne distrăm, vă invit pe toți la dans. Și
Bravo, aplauze încă o dată pentru această minunăție de fetiță și toată munca ei nu e în zadar, pentru că ea nu stă pe telefon și pe tabletă 10 ore pe zi, ci stă dar cântând. Așa că cinste atât ei cât și părinților și unchiului și mătușii, pentru că o sprijină și o încurajează în zona aceasta frumoasă. Puteți să o mai aplaudați odată, că ea nu se supără niciodată.